Mi-a luat pe mine tot cea mai gros. Frig de te scrapă capul. Uite. Îmi iau prânzul format din cașcaval, șuncă, măr. Și mai am aici niște mandarine de-astea, clementină. M-am adăpostit un pic aici de vânt, că bate vântul. Exact aici între apostoli. Și după ce mănânc, după aia nu stau prea mult că îmi scade temperatura corpului și nu prea e bine. Mă întorc așa ușor, ușor. Mă mai duc la ultimul, că mai este unul mai încolo. Mă duc până la ăla și după aia mă întorc. Teribilă tură de iarnă. E diferită de vară și trebuie să înveți multe chestii. Trebuie echipament bun.